Cum poți configura sistemul video să-ți realizeze doar 20 de zile, ca să nu depășești normativul legal? Pur și simplu, în situația noastră avem sistemul video acolo în rack, ne-am conectat noi pentru un cablu cu o interfață USB direct la sistemul video, ne-am logat noi cu user și parola, acum avem noi interfața de la sistemul video, mergem pe configurare, mergem pe storage, în dreptul fiecarei camere, unde avem noi camera 1, adică digital camera numărul 1, acestea sunt camere video IP, dăm pe Advanced, iar aici, în partea de jos, putem noi să zicem să păstreze imaginele pentru 20 de zile. Îi dăm noi OK și spunem că camera 1 a setat. Acum putem face o setare pentru toate camerele, dăm copiere și tot ce este setat la camera digitală numărul 1 copiază în toate cele 8 camere. Îi dăm OK, după care îi dăm salvare. Ce că a salvat cu succes. Acum, dacă verifică orice cameră aleatoriu, camera numărul 5, mă duc pe Advanced, văd că am făcut configurația pentru a păstra imaginile video și poze în cazul în care avem pentru un interval de maxim 20 de zile. După 20 de zile se prescrie automat. Succes!